Ce zice digălul ăsta, mă? Vă dau câte o aspirină Că-ați răcut când ați zărit Din căruță în mașină De femei ce să mai zic Dacă vreau în 15 noapte nu-ți la chei Ca voi să iubesc prostituate Regele e rege cine să mă detoneze Restul apă cât de urât cu ore în creioneze Preînșire de multe generații Trei nu monți, nu mai duce 2-3 stații Regele e rege cine să mă detoneze Restul apă cât I made you queen status, check out my lean status. I'm in a relationship with all my bitches, yeah. I put my dick inside her mouth before she left, yeah. I built